cel mai potrivit sistem social-politic cu ordinea universală creștină este liberalismul. Pentru că asigură elita conducătoare triumful personalității, triumful elitei conducătoare, nu așa? Și nu deranjează cu nimic mersul dogmatic al lumii creștine. Ea poate merge înăuntru acestui sistem fără să fie deranjat marșul acesta dogmatic. Fiindcă eu m-aș gândi, să zicem, democrația e mai puțin, e mai puțină decât liberalismul. Că liberalismul are, într-un fel anumit, și un aspect aristocratic. Elita, stăpâna mijloacelor de producție.